Ia uite, am și zoom aici. Yay, ne-am mutat în casă nouă, e prima zi. Da, cam atât am cărat până acum. Mai avem destule de cărat, dar încetul cu încetul o să terminăm. Cine a venit? Hai, spune ceva. Dă-mi un pupic. Ajută-mă și un pupic, hai lasă, ajută-mă și pe mine. Hai să te arămă Miholu. Uite, mi-am luat fructe, să vezi că mănânc sănătos. Sunt doar 2 pere, da? Au fost mai multe, le-am mâncat. E cam gol momentan, dar o să-l umplem cu ceva. Uite, avem un calorifer verde pe care o să îl vopsesc altfel, pentru că nu-mi place. Hai să arăt priveliștea. Uite ce frumos e, ți-am zis că se vede frumos de la etajul 10. Nu-i așa că e o priveliște frumoasă? Imediat! Hei. Hei. Termină. Termină, te rog frumos. Te rog frumos să încetezi, gata. Hai măi, am treabă, gata, te rog frumos. Te-am rugat frumos. Hai mă, gata. Ce-a lăsat asta aici? Ce faci? Tu ascultai manele? Ce? Tu ascultai manele și asta de ce ai lăsat-o în bucătărie? Scuze, nu ascultam nicio manele. S-au auzit manele. Nu ascult eu manele, lasă-mă cu prostie. Nici eu nu ascult manele, e clar că nici eu nu ascult manele. De unde s-au auzit manele? Nu am auzit nicio manea, ce ai? Vino repede până în baie, vino repede, vino să vezi ce s-a întâmplat, vino să vezi ce s-a întâmplat. Vino! Ce ai, măi? Ce s-a întâmplat? Uite! Ce? Ce e asta? Nu știu ce e. Cine a scris asta? Tu ai făcut asta? Speriat. N-am făcut eu, ce ai? Când ai găsit-o? Acum! Oh, viața mea! I-am luat pantofiori azi. Ei, uite, i-am luat pantofiori, îți plac? Șucari. Da, am mai găsit și rochițe drăguțe, dar că nu mi-au ajuns banii. Poți să-mi dai și mie să-mi cumpăr mâine? Cât vrei? Nu mai știu cât era, am să am. Mulțumesc. Hei, ce faci? Titelule, ce cu tine? De ce tremuri? Ești ok? Hei, ți-am adus mâncare. Salam! Nu, doar cașcaval și brânză. Făcuță! Poftim? Minune!
Ce bine. Bună ziua, haideți, intrați, părinte. Am venit cât de repede am putut. Sper că... Vă mulțumesc frumos, sper că nu vă deranjează că filmez, dar vreau să mai vadă și alții ce s-a întâmplat aici. În dreapta, vă rog frumos. Să nu vă speriați, dar am legat de pat pentru că pur și simplu nu știam ce să mă mai fac cu el. M-am speriat, nu știam cum să... Spiritul Santo! Diavole! Ieși din acest corp! Ieși din acest corp! Răguță! Salam! Binecuvântează, Domnule, acest suflet și scapă de toate păcatele! Învelește acest corp cu lumina ta! Te tai să moară, Gibine! Ajută corpul ăsta! Ajută-l! Ajută-l! Guță! Guță! Sunt Adrian Minone. Stăpânul sufletelor voastre. Domniță, veniți cu mine, e mai grav decât credeam. Aoleu. Spuneți. Cred că e posedat Nu pot să cred. de un cocalar. De ce?